Bun venit la Game Track! Astăzi vorbim despre Tzolk'in, calendarul maiaș, un joc complex ce poate dura până la 2 ore. Să vedem ce conține cutia. Cutia conține 13 monumente, – 32 de clădiri împărțite în 2 ere, 2, fiecare cartonaș are pe el diferite valori, resurse, în funcție de ce acțiuni alegem să facem. La fel și acestea. Avem aici 4 table pentru jucători, față verso, în 4 culori. Aceste table ne ajută de-a lungul jocului. Vom ști ce resurse vom da la schimb și cu cât porumb vom hrăni muncitorii. Cutia conține și 21 de cartonașe de avere de stat. Acestea la fel. Conțin resurse. Aici sunt 28 de jetoane cu resurse de porumb și lemn. Iar aici avem jetoane mari, 24 de muncitori în 4 culori diferite, 6 muncitori pentru fiecare jucător. Jetoane mai mici, 28, tot în 4 culori, 7 jetoane pentru fiecare jucător. Jetoane puțin mai plate, de evidența a scorului, în 4 culori, 1 pentru fiecare jucător. 65 de cuburi de lemn, reprezentând resursele, lemn, piatră și aur. Avem și 13 cranii de cristal, foarte importante de-a lungul jocului. Sunt 65 de jetoane de porumb cu valoare de 1 sau 5. Și bineînțeles, tabla de joc, formată din foarte multe părți, ce trebuie asamblată. Am asamblat tabla de joc. După cum observați, aici este o roată mare care la fiecare rundă se va deplasa câte puțin. Aceasta le pune în mișcare în același timp și pe restul de 5 rotițe mai mici. La începutul jocului, fiecare jucător primește câte 4 jetoane avere, la care se uită în secret și alege 2 dintre cele 4. Jetoanele alese reprezintă de fapt începutul jocului și toate resursele cu care jucătorul începe jocul. Pe parcursul jocului vei putea plasa sau vei lua muncitori de pe tabla de joc. Poți spune câți muncitori vrei. După aceste cartonașe speciale ne ghidăm și observăm că un muncitor
îl pui gratuit, să zicem, dar deja dacă pui mai mult de un muncitor, trebuie să-l hrănești cu mai mult sau mai puțin porumb. Dacă pui 2 jucători, trebuie să-i hrănești cu un porumb. Dacă pui 3 jucători, trebuie să-i hrănești cu 3 porumbi și așa mai departe. Un muncitor se plasează în spațiile speciale, primul în dreptul cifrei 0. Dacă alt jucător a plasat un muncitor și vrei să plasezi și tu pe această roată un alt muncitor, nu ai voie să sari spații, trebuie să-i pui unul lângă celălalt, să zicem aici, dar deja trebuie să plătești un porumb. Dacă pui mai mulți muncitori, plătești 2 porumbi, 3 porumbi și așa mai departe, plus costul mâncării lor. De-a lungul turelor, roata se mișcă, muncitorii la fel, acțiunile devin din ce în ce mai interesante și resursele sunt mai valoroase. Fiecare dintre rotițe are acțiuni specifice. De exemplu, această roată te ajută să obții porumb. Poți lua porumbul dacă nu este acoperit de pădure. Dacă este acoperit de pădure, trebuie întâi să defrișezi și apoi să iei porumbul. Aici, roata aceasta este cu alte resurse. Poți lua piatră, lemn, aur, porumb sau cranii de cristal. Vedem că fiecare roată are câte o denumire. Aceasta se numește Tikal. Este centru arhitectural și de dezvoltare tehnologică. Poți construi clădiri. Aceasta este roata Uxmal, centru comercial. Jucătorii pot oferi diverse jertfe zeilor și pot face comerț. Pot urca o treaptă la un templu, pot schimba resurse de câte ori vor sau chiar construi clădiri plătind în porumb. Ultima roată este considerată un loc sacru. Aici poți lăsa craniile de cristal pentru a câștiga favorurile zeilor. Fiecare pătrățel de acțiune are un loc special unde poți pune craniul. Când plasezi craniul, primești imediat recompense. Aici este spațiul de pe tabla de joc unde se construiesc clădiri. Cartonașele sunt puse unul peste celălalt, mai multe cartonașe. Ele se vor înlocui în funcție de ce construiește fiecare jucător. Fiecare are câte un cost, dar și beneficii. Puțin mai sus, pe tabla de joc, este bucata ce ține de tehnologie. Îți vei putea muta pionii și vei putea lua tot felul de resurse și bonusuri. Fiecare rând corespunde unei rotițe. În felul acesta vei ști ce resurse sau bonusuri câștigi. Verde, prima roată cu verde. Spațiul gri, rotița numărul 2. Roșu, roata roșie, galben, roata galbenă, iar albastru, ultima roată, cea cu craniile. În colțul din dreapta sus sunt templele, pe treptele cărora vei avansa pe parcursul turelor. Trebuie să avansezi cât mai mult și să mulțumești zeii care te vor recompensa cu resurse sau puncte de victorie.
Porumbul este produsul de bază, care are rol de mâncare pentru populație, dar și de monedă de schimb. Cu cât ai mai mulți muncitori, cu atât vei face mai multă treabă, dar va trebui să îi și hrănești. Deci trebuie să fii sigur că ai resurse îndeajuns. Poți alege să ai mai puțini muncitori și să-i pui la muncă prin rotație, iar așa costurile vor fi mai mici. Sunt și zile de ospăț. O zi a ospățului este o rundă în care trebuie să hrănești muncitorii. Sunt 4 zile ale ospățului într-un joc. Exemple de efecte ale monumentelor. Câștigi câte 2 puncte pentru fiecare clădire și pentru fiecare monument pe care le ai construite. Câștigi câte 3 puncte de victorie pentru fiecare craniu de cristal. Câștigi puncte de victorie în funcție de câți muncitori ai în joc. 0 pentru 3, 6 pentru 4, 12 pentru 5 sau 18 dacă îi ai pe toți. Alege un templu. Calculează numărul de praguri față de spațiul de start, unde se află jetonul tău. Câștigă 3 puncte de victorie pentru fiecare prag. Jocul se termină după o rotație completă a roții Tzolk'in. Resursele rămase se transformă în puncte de victorie și vei primi puncte și de la anumite monumente. Cine are cele mai multe puncte la final, câștigă. Ai multe de făcut și trebuie să fii atent la ce vrei să faci și la ce fac și restul jucătorilor. Grafica arată foarte bine. E un joc interesant, dar destul de dificil de învățat. Sigur, după câteva jocuri, vă veți familiariza cu el și vă veți face o idee mai clară despre toate acțiunile și modul de joc. Distracție plăcută și pe curând!